Salutare prieteni, eu sunt Nichi și astăzi vom învăța împreună cum se instalează Windows 10 profesional pe 64 de biți în limba română, original de la Microsoft. Nu e nicio diferență între cel pe 64 de biți și cel pe 32 de biți în ceea ce privește instalarea. Diferența o face modul de funcționare și anume faptul că cel pe 32 de biți sau x86 este același lucru, citește doar maxim 4 GB de RAM, iar cel pe 64 de biți citește absolut tot RAM-ul. Dacă, de exemplu, există memorie instalată 100 de GB de RAM, toată memoria o citește. Asta e singura diferență. Bun. Prima parte a instalării o să vă arăt pe PC-ul real. Am să fac pe un USB 3.0, un Verbatim, are o viteză mai mare de instalare. Vă recomand să instalați de pe USB, dacă aveți USB 3.0 pentru că are viteza și mai mare de instalare. Asta înseamnă să nu mai stați nu știu cât la instalare, durează foarte puțin. Cum vă spuneam, prima parte o să fac pe PC-ul real, apoi voi continua în VirtualBox. Instalarea este perfect la fel ca pe PC-ul real, numai că în VirtualBox nu am cum să vă arăt modul de boot. Da, deci acolo boot-ul este un alt mod, iar pe PC-ul real boot-ul instalării este altfel. Tocmai de asta am zis că prima parte o fac pe PC-ul real, iar apoi voi continua în VirtualBox. Bun, deci acum o să încep pe PC-ul real. Iată, cum vă spuneam, o să botez de pe stick, așa cum vă spuneam, de pe PC-ul real, ca să vedem exact cum se procedează la boot rapid. Acesta este stick-ul de care vă vorbeam, e un Verbatim pe USB 3.0 și o să-l introducem în unitate. El de regulă se introduce în partea din spate, pentru ca Windows să-și instaleze în mod normal. Așa sunt specialiștii, că în mod normal în partea din spate a PC-ului se introduce, dar pentru că eu doar o să vă arăt cum se bootează și nu o să fac instalarea, o să-l introduc în partea din față a PC-ului. Pentru a accesa meniul de boot rapid și pentru a boota de pe stick trebuie să dăm restart la computer și apoi se apasă intermitent. La mine se apasă pe tasta F8. La dumneavoastră trebuie să găsiți pe ce tastă se apasă ca să accesați meniul de boot rapid. Să aveți grijă dacă intrați în BIOS să nu faceți nimic acolo, nicio setare. Dacă nu vă pricepeți la BIOS, e bine să ieșiți cât mai repede cu ESC. Primul buton din coloana cu F se iese din meniul BIOS. Deci, de regulă cu F2, F7, F8, F10 sau F12, le încercați pe toate și vedeți care din ele se poate accesa meniul de boot rapid. Dați restart de fiecare dată și o să observați cam cum arată boot rapid, ca să vă dați seama că este vorba de boot rapid. Bun, deci dăm restart la computer și apăsăm intermitent tasta F8. În momentul când se aude, ați auzit țiuitul de pornire și acum apăsăm intermitent până apare meniul de boot rapid. Iată, l-a apărut. Cam așa arată meniul boot rapid. Aici sunt hard discurile pe care le am în PC. Acum ne trebuie să găsim stick-ul pe care l-am introdus. Stick-ul pe care l-am introdus se numește Verbatim. Este de la firma Verbatim. Nu fac nicio reclamă, alegeți orice stick vă place dumneavoastră.
Este bine, sunt mai multe mărci care sunt foarte bune, nu neapărat aceasta pe care am spus-o. Nu-mi dă nimic ca să le fac reclamă, așa că nu am nicio treabă cu ei. Nu mai pronunț numele ca să nu... Așa? Deci trebuie să vă găsiți stick-ul în această listă. Încercați și vedeți cum se numește stick-ul dumneavoastră. De exemplu, de regulă poartă numele firmei, dar nu neapărat, dar de regulă poartă numele firmei. Așa cum spuneam, aici sunt toate hard discurile pe care eu le am. O să cobor până la verbatim. Acesta este verbatim și apăsăm Enter. Și nimic altceva. Observați? Aici avem două variante de Windows. Pe 64 de biți și pe 32 de biți. Nouă până ne interesează cel din 60. Așa vine imaginea ISO de la Microsoft. Este originală de la Microsoft. Nu e nimic cu torrente, cu nu știu ce, e originală descărcată de la Microsoft. Și apăsăm, selectăm pe 64 de bit și apăsăm Enter. Hai să vedeți ce repede se încarcă pe USB 3.0. De aceea este bine. Și USB 2.0 e bun și acesta, dar pe 3.0 se încarcă foarte repede. Ați văzut? Nu știu dacă a durat 5 secunde. Și iată, așa arată în prima fază instalarea Windows 10 profesional, original, în limba română, descărcată de la Microsoft. Aici o să mă opresc și ne revedem în VirtualBox. Așa, am revenit în VirtualBox. Am uitat să vă spun câteva lucruri despre instalare și anume deconectați absolut orice de la unitate, boxe sau altceva, nu rămâne decât tastatura și mouse-ul și bineînțeles desktop-ul. Doar acestea trei, restul se deconectează, așa este normal pentru ca Windows să instaleze în mod normal. Acest Windows este în limba română, original descărcat de la Microsoft și toate sunt setate pentru limba română, inclusiv tastatura. Deci le vom lăsa așa și apăsăm butonul următor. Aici avem instalare imediată. Apăsăm pe buton și așteptăm. Cum v-am arătat stick-ul USB, trebuie introdus în partea din spate a PC-ului. Dacă este un laptop, îl puteți introduce oriunde, dar în PC desktop, se introduce în partea din spate. Așa este mai normal. Aici trebuie să introducem cheia de licență. Dacă avem o cheie de licență, dacă nu am cumpărat deja Windows-ul, atunci putem să-l folosim sub formă de evaluare și apăsăm pe butonul acesta unde scrie "Nu am o cheie de produs". Acesta este un Windows pe 64 de biți. Observați că imaginea de disc de la Microsoft ISO, da, imaginea ISO, vine cu două variante de Windows, profesional și Home. Noi să instalăm pe cel profesional, nu e nicio diferență la instalare, doar de opțiuni. Opțiuni ale îmbunătățirii Windows-ului. Atâta tot. În rest, instalarea este perfect la fel. Bun, îl selectăm pe cel profesional și apăsăm pe butonul următorul. Aici acceptăm termenii și condițiile contractuale și apăsăm din nou pe butonul următorul. Aici avem două opțiuni, modul upgrade sau personalizat. Vă recomand cel personalizat, este mai simplu, este mult mai ușor. Cel cu varianta upgrade înseamnă să instalați toate aplicațiile care le aveți pe Windows-ul vechi și asta înseamnă să dureze foarte mult și bănuiesc că nu vreți să așteptați nu știu cât la instalare, până se instalează toate aplicațiile.
este mult mai simplu și mult mai curat să optăm pentru varianta personalizată. Aici avem hard disk-ul, i-am dat o dimensiune de 100 de giga, este un hard disk virtual, în VirtualBox, și o să încercăm să-i facem partiția C. Îl selectăm și apăsăm pe butonul Nou. Observați, aici ne-a dat dimensiunea totală a hard diskului. Aici ne măsoară în megabiți. Noi trebuie să ștergem ce avem aici și să introducem valoarea care vrem să o adăugăm la partiția C. Și să zicem că din acești 100 de giga vrem cam 20 de giga să fie pentru partiția C. 1 giga are 1024 de megabiți. 20 de giga înseamnă 20.480 megabiți plus 500 de megabiți pentru partiția de sistem înseamnă 20.980 de megabiți. Adică 20.980. 20.980. Ok. Și apăsăm butonul Se aplică. Aici ne spune că Windows creează o partiție de sistem. Îi spunem OK. Și s-a creat partiția C. Aceasta este de partiția C, de 20 de giga, așa cum am ales, plus partiția de sistem. Observați că în partea dreaptă scrie sistem, de 500 de megabiți. Acum a rămas partiția D, pe care trebuie să o creăm și pe aceasta. Observați că în dreptul partiției C scrie principală. Dacă o lăsăm așa pe asta, Windows-ul nu o poate citi în momentul când este instalat. De aceea trebuie să o selectăm, apăsăm pe butonul Nou. Aici ne dă valoarea de 79,5 giga. Nu trebuie să scriem nimic decât apăsăm butonul Se aplică. Și observați, și aici scrie principală, partiție principală. Acum selectăm partiția C, aceasta cu 20 de giga, și aici vom instala Windows-ul. Apăsăm butonul următorul. În acest moment începe ca Windows să-și aranjeze fișierele, să le copieze, să își facă treaba. Îl lăsăm să-și facă treaba. Eu o să pun pauză aici pentru că durează puțin el. Observați, aici scrie 5, 6, se duce destul de repede, văd eu. Dar ca să nu așteptăm foarte mult, o să pun pauză și apoi revin când este pe la 90%. Am uitat să vă mai spun, pentru detalii ale condițiilor care trebuie să le îndeplinească PC-ul dumneavoastră, o să las un link în descriere și acolo vă documentați dacă PC-ul dumneavoastră este compatibil și se poate instala Windows 10. Iată, a ajuns la 94%, mare foarte puțin. În intervalul acesta, cred că a durat aproximativ 5 minute de când am pus pauză și până acum. 100%. Acum el își face celelalte operațiuni. După aceasta va trebui să-și facă un restart, apoi revine iarăși să-și completeze actualizările, instalarea. Trebuie să aveți și o conexiune la internet, altfel nu se poate instala. Un cont Microsoft iarăși trebuie să o aveți. Dacă nu îl puteți crea, este foarte ușor de creat. Îl puteți crea chiar și în momentul când instalați Windows-ul. Am să vă arăt la momentul respectiv. Cam așa arată în momentul când bootează
Windows 10 cu pătratul acesta, de fapt 4 pătrate puse puțin înclinate și cu acest cerculeț care se rotește. Cum vă spuneam, Windows este în limba română, deci toate afișările pe care le face sunt în limba română. După cum vă puteți observa. Trebuie să așteptați cu răbdare, nu trebuie să vă grăbiți. Instalarea decurge mai repede sau mai încet în funcție de cât de performant este PC-ul dumneavoastră, în funcție de procesor. Windows 10 are o calitate net superioară la Windows 7. Eu am avut Windows 10 instalat pe PC, dar nu era compatibilă imprimanta, așa că am revenit la Windows 7. Înainte de a decide dacă instalați Windows 10, trebuie să verificați dacă toate aplicațiile pe care le folosiți dumneavoastră sunt compatibile pentru Windows 10. Altfel, rămâneți cu aplicații care nu sunt compatibile, probabil, care nu le puteți folosi. Aici de la Microsoft ne întreabă și ne recomandă să facem decurgerea instalării mult mai rapidă și ei ne recomandă niște setări rapide și pentru aceasta trebuie să apăsăm pe butonul acesta care scrie folosiți setările rapide. Iată, ne salută. Spune că se bucură și noi ne bucurăm că suntem aici. Aceasta este o parte interesantă a instalării, când background-ul, fundalul, își schimbă culorile în diferite nuanțe, mai închise, mai deschise, mai în toate nuanțele posibile. Tot ce se întâmplă ne anunță pe aceste background-uri care se tot schimbă. Cam așa arată că în momentul când pornește Windows 10 cu cercul acela care se tot rotește. Trebuie să aveți răbdare și să așteptați în liniște. Nu vă speriați dacă se rămâne doar negru așa, el procesează, își face treaba.
Aici ne întreabă cine deține acest PC. Școala, o companie sau eu știu locul de muncă. Dacă îl dețineți personal, bifați această opțiune și ei îl configurează pentru o persoană fizică și nu una juridică. Și apăsăm butonul următorul. Aici trebuie să introducem contul Microsoft, așa cum vă spuneam și mai devreme. Dacă nu aveți un cont Microsoft, îl puteți crea chiar aici, da? Unde întreabă nu aveți un cont, întreabă ei, creați un cont. Dați click aici și vă duce direct la ei pe pagină și acolo vă conduce pas cu pas. Este foarte ușor de creat un cont, nu e sofisticat, nu e absolut deloc greu. Aici o să introduc și eu contul meu, Microsoft. O să blurez lucrul acesta pentru că e un cont personal și e mai bine așa. După ce introduceți numele de utilizator și parola, apăsăm butonul Conectare. Aici ne spune că trebuie să configurăm un cod PIN, adică este vorba de o parolă a PC-ului. De fiecare dată când veți porni PC-ul sau laptopul, va trebui să introduceți această parolă. De aceea trebuie să o notați pe ceva, că dacă o uitați după aceea e complicat. Da? Trebuie să știți niște lucruri ca să puteți să resetați parola. Cel mai bine e să o faceți cât mai simplă, să alegeți date care nu se pot uita. Și apoi, dacă vreți, ulterior o puteți modifica. Așa, setați un cod. Apăsăm pe butonul acesta și aici trebuie să introducem. Eu introduc 1, 2, 3, 4, n-am cum să uit asta. Aici confirmăm. 1, 2, 3, 4. Așa și apăsăm OK. Aici puteți să vă recuperați dacă aveți pe alte dispozitive sau în Google. Puteți să vă recuperați fișierele de peste tot, spun ei, da? Eu nu am fișiere de recuperat, așa că o să apăs butonul următorul. Din nou observați că se schimbă fundalul, background-ul, la fel în o mulțime de nuanțe. Din anunță și spune că pregătește totul pentru a fi gata. Noi credem pe cuvânt și așteptăm cu răbdare pe cei de la Microsoft ca să-și facă treaba.
Așa arată în prima fază Windows 10. Aici ne întreabă dacă vrem să ne conectăm la rețea, la internet. Bineînțeles că da, avem nevoie de internet. Acesta este coșul de reciclare. Eu de regulă îl trag în partea dreaptă jos. Primul lucru care trebuie să-l faceți înainte de a instala drivere, programe sau alte lucruri, observați, spune că se instalează o actualizare. Asta e treaba lui, treaba Windows-ului. Cum spuneam, înainte de a instala orice altceva, trebuie să îi dăm un restart ca să-și curețe memoria RAM. Observați aici, dăm click pe butonul alimentare și apoi avem două opțiuni, repornire sau închidere. Noi spunem repornire, pentru că de aceasta avem nevoie. Cum vă spuneam, de fiecare dată când pornește Windows, trebuie să introducem codul PIN. Aici apăsăm click sau Enter și aici trebuie să introducem codul PIN. Acum trebuie observație făcută. Aici aveți opțiuni de conectare. Observați că aici scrie PIN. Da? Prima această căsuță trebuie să este pentru a introduce PIN-ul sau aceasta a doua este pentru parola de la contul Microsoft. Deci să aveți grijă dacă prima dată când pornește Windows-ul scrie aici parolă, trebuie să știți că este vorba despre parola de la contul Microsoft. Cel mai simplu este pentru codul PIN. Ați observat, eu am ales 1, 2, 3, 4. Observați, scrie și aici PIN. Introducem și noi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Și să știți că nu mai trebuie apăsat Enter. În momentul când ați băgat ultima cifră, pornește automat. Așa arată Windows proaspăt instalat. Amănunte nu vă arăt aici. Sunt destule preview-uri pe internet pentru opțiuni, pentru detalii. Eu doar am vrut să arăt cum se face instalarea. Sper că v-au fost de ajutor explicațiile mele. Dacă nu, puteți să lăsați întrebări pe comentarii și în măsura în care pot, vă răspund. Eu am fost Nichi și vă mulțumesc pentru vizionare. Pe curând!